Satana este legat. Apoi am văzut un înger pogorându-se din cer, care ținea în mână cheia adâncului și un lanț mare. El a pus mâna pe balaur, pe șarpele cel vechi care este diavolul și Satana, și l-a legat pentru 1000 de ani. Apocalipsa 20:1-2. Apocalipsa prezice alungarea lui Satana, precum și starea de haos și pustire la care va fi adus pământul, și declară că această stare va exista timp de 1000 de ani. După ce prezintă scenele celei de-a doua veniri a Domnului și distrugerea celor nelegiuiți, profeția continuă. Apoi am văzut, pogorându-se din cer, un înger care ținea în mână cheia adâncului și un lanț mare. El a pus mâna pe balaur, pe șarpele cel vechi, care este diavolul și Satana, și l-a legat pentru 1000 de ani. L-a aruncat în adânc, l-a închis acolo și a pecetluit intrarea deasupra lui, ca să nu mai înșele neamurile, până se vor împlini cei 1000 de ani. După aceea, trebuie să fie dezlegat pentru puțină vreme. Faptul că expresia fântâna adâncului reprezintă pământul într-o stare de confuzie și de întunecime se poate vedea și din alte texte biblice. Cu privire la starea pământului la început, raportul Bibliei spune că era pustiu și gol și întunericul era peste fața adâncului. Profeția învață că el va fi readus cel puțin parțial la acea stare. Privind înainte la ziua cea mare a lui Dumnezeu, profetul Ieremia declară: mă uit la pământ și iată că este pustiu și gol. Mă uit la ceruri și lumina lor a pierit. Mă uit la munți și iată că sunt zguduiți și toate dealurile se clatină. Mă uit și iată că nu este niciun om și toate păsările cerurilor au fugit. Mă uit și iată că locul roditor este un pustiu și toate cetățile lui sunt nimicite. Aici trebuie să fie locuința lui Satana și a îngerilor răi timp de 1000 de ani. Limitat doar la pământ, el nu va mai avea acces în alte lumi pentru a ispiti și necăși pe cei care nu au căzut niciodată. În acest sens este legat el. N-a mai rămas nimeni asupra căruia să-și exercite puterea. El este oprit cu totul de la lucrarea de amăgire și de distrugere care timp de atâtea secole a fost singura lui desfătare.